Peisaj de ploaie. Ore în șir, toată noaptea, și roitul și roailor de ploaie s-a potolit încetul cu încetul. Toată noaptea, între somn și trezie, mi-a bătut în ferestre lichida și recea ei monotonie. Uneori, o rafală de vânt scutura norii sus de tot, iar atunci apa unduia trecând cu degetele ei repezi în lungul ferestrei. Alte ori, surdul ei răpăit emitea un sunet de somn în exteriorul care părea a fi un mormânt. Sufletul meu era cel dintotdeauna, dureros, conștient de această lume, același cuibărit și aici, între ceașafuri și dincolo, afară, între oameni. Ca și fericirea. Ziua întârzia să apară, iar acea oră părea de asemenea să întârzie nesfârșit. O, cel puțin dacă ziua și fericirea n-ar îmbătrâni niciodată. Și cel puțin dacă speranța ar putea să nu cunoască vreodată deziluzia de a se împlini. Huruitul întâmplător al unei trăsuri târzii, hurducându-se peste pietrele caldarâmului, creștea dinspre capătul străzii, apoi trecea pe sub ferestrele mele și începea să se stingă la capătul celălalt, în adâncul acestui vag somn, care mie îmi scăpa. Bătea din când în când undeva jos o ușă izbită de vânt. Se putea din când în când auzi clefăitul lichid al pașilor prin băltoace sau apa curgând de pe veșmintele scuturate. Iar din când în când, atunci când pașii trecătorilor erau mai numeroși, răsuna și mai tare caldarâmul ca o plecare la un atac. După care, liniștea revenea odată cu sunetul pașilor ce se îndepărta, dar ploaia continua să cadă continuu nesfârșit. Pe zidurile întunecat vizibile ale camerei mele, dacă îmi deschideam ochii îngreunați de un fals somn, se perindau imagini din fragmente de vise pe care urma să le am. Lumini confuze și raze negre, forme mărunte care coborau sau urcau. Mobilele, mai masive decât în timpul zilei, aruncau pete vagi în aceste absurde tenebre. Iar ușa se semnala printr-o culoare care nu era nici mai albă, nici mai întunecată ca noaptea, dar diferită. Cât despre fereastră, nu puteam decât să o aud. Nouă, fluidă, incertă, ploaia răpăia. Încetinea sub acest ritm monoton și scurgerea orelor. Singurătatea sufletului meu creștea, sporea, invada tot ceea ce simțeam, îmi doream sau urma să visez. Obiectele indistincte care participau din întuneric la insomnia mea, își găseau fiecare în parte loc și suferință pe măsura în adâncul uriașei mele disperări.